vânt! Cronicile Shaolin. Lovitura călugăriței e uimitoare. Într-adevăr, ce metodă plăcută de a învăța. Instinctul meu de tigru freamătă. Frate Obi, eu am instinct de tigru? Cum îl fac să fremete? Instinctul tău va fremăta atunci când va fi timpul. Trebuie să ne luptăm cu agresorul. Muscă Xena! Lovitura călugăriței zdrobește agresorul! Zdrobirea agresorilor înaintea mesei mă face să mă simt un campion delicios. Mă simt mai crocant decât cerealele crocante! Oh, nu! Cea mai malefică veveriță bufoasă! Nu te apropia de mine! Nu! Frate Obi, am să te apăr eu! Veverițele sunt mult mai înfricoșătoare decât păianjenii și nici nu-s drăguțe. Doar un singur lucru mă sperie mai mult decât păianjenii. Spune-mi! O să țin asta secret. Nu vreau să ai o părere proastă despre mine. Frate Obi, îți mulțumesc pentru cel mai interesant antrenament Kung Fu. E bine să ai un discipol, mai ales unul ce are capul lucios la fel ca maestrul lui. Merci beaucoup, Omisicu. Hei, Omi! Regret că întrerup acest exercițiu de admirație reciprocă, dar poți să mă frești pe spate? Puțin mai jos. Puțin mai ușor. Sunt un luptător Shaolin, nu o marchiză asiatică. Maseoza asiatică. Oh, ce dor mie de maestrul Fung! Degetele lui magice îmi scărpinau cel mai bine spatele. Ha! Trebuie să-i spun imediat lui Ping-Pong ce am descoperit în legătură cu lovitura călugăriței. Trebuie doar să te concentrezi. Puterea minții. Bum! Să încerc și eu. În regulă. Poate ar trebui să mai lucrezi la țintire. Hai. Merci beaucoup, Kimiko-siku. Dar eu ar trebui să fiu singurul lui maestru. Hei, tipule, ia fii atent! Băi! Fii atent, amigo! Fantastic! Să încerc și eu. Nu e rău? Uite cum mă învârt de 2 ori! Bravo, micuțule! Acum încearcă asta. Și nu-ți fie teamă să lovești cu putere, chiar dacă nu ai putere așa mare. Bravo, micuțule! Acum are 3 maestri. Hei, Ping-Pong! Ți-ar plăcea să te învăț cum să detectezi un Shengongu? Fantastic! Aș fi vrut să am eu toate creierele voastre la loc. Creierul meu e singurul pe care Ping-Pong ar trebui să și-l dorească. Ia! Lovitura călugăriței! Ia! Lovitura călugăriței! Ia! Lovitura călugăriței! Ia! Ia! Frate Obi, cum ți se pare lovitura mea? Ia! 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 Lovitura ta ar trebui să fie 2 centimetri mai la stânga.
Dar poate vrei să intre pe ceilalți maestri. Lovitura mulgera vacilor. Pelican deasupra valurilor. Lovitura aprigă a călugăriței. Există un singur super dragon și ăla sunt eu. Tânărul călugăr mă îngrijorează. În curând ar putea deveni prea puternic. Omi cap de gumă are prea multă energie. Eu vorbeam despre ping-pong. E pentru noi un pericol mai mare decât Omi. Ping-pong nu e egoist. E prea pur. Ochii tăi pot să vadă prin orice. Ping-pong e noua amenințare pentru Imperiul Heilin. Sunt sigură că ai un plan. Eram doar curioasă. Scârbos! Ciudaților! Tipii ăștia reușesc să-mi dea fiori! Genial! Ei șuieră ca să comunice. Încetează cu asta! Noi comunicăm foarte bine! Oh la la! Ce mâini mari și frumoase! Simt o alertă! Libelula de safir! E bună să te încarci rapid cu energie, dar dacă nu ești atent, îți poate prăji creierul. Alertă! Libelula de safir Shengongu e a mea! Predă-te acum, sau vei suferi o înfrângere umilitoare. Insectele mă fac să fiu cam agitată. Băi, hai să luăm ul! Mai ții minte picnicul nostru? Nu o să te las să mă păcălești cu farmecele tale feminine. Umbro, te provoc la o confruntare Shaolin. Pun la bătaie Shengongu-ul Musca Xena. Pun la bătaie sabia semilunii Shen-Gong-U. Jocul este Rapsodia Mangrovelor. Să înceapă confruntarea Shaolin Gongi Tambai. Așteptam acest dans de foarte mult timp, Omi. Foarte bine. Eu sunt foarte bun la boogie-woogie și ția. Cred că asta învârtim pizza! Musca Xena! Omi, insecta pare bună de mâncat. Ești rea!
Nu-ți dor de mine? Muscă Xena! Am câștigat! Bravo, cowboy! Omi, ne vedem cândva la un picnic? Ce Shengung uimitor! Ia, ia! Lovitură aprică a călugăriței! Ia, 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 ia! Ia! Poate ar trebui să-mi bag libelula de safir în ureche ca să am mai multă energie. Dar nu îmi place să-mi bag lucruri în ureche. Poate mâine. Somn ușor, frate Omi. Vise frumoase, ping-pong. Lovitura călugăriței! Lovitura, lovitura! Lovitura, lovitura, lovitura! Lovitura, lovitura, lovitura! Ja, ha, ha! Ua, ha, ha! Ai, au! Ua, ua, ua! Ja, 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 ja! Ja, ha! Lovitura, lovitura! Lovitura! Ui, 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 ui! Huh? Eu cred că Ping-Pong a luat o raznă. Se pare că se luptă cu demonii din creierii lui. Tipule, ești gelos? Eu gelos? Nu sunt gelos pe nimeni, nici măcar pe mine, deși chiar merit. Raimunda, vrei să facem surf pe vânt? Wow! Wow! Woohoo! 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 Ah! Yeah! Yeah! Ah! Yeah! Wow! Văd că ping-pong s-a antrenat. Yay! Yay! Ha, ha, ha! Wow! Ah! Yeah! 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 Ah! Iată! Libelula de safir Shengung Wu! Cineva i-a băgat uul prin ureche! Micuțul a fost sabotat! Voi credeți că eu am făcut-o? Tu ești cel care avea Shengongu-ul? L-am ascuns într-un loc secret. Dar văd că nu mai este acolo. Cine ar face așa ceva? Și de ce? Se pare că vedenele o să explodeze! Oh, nu! Ping-Pong a devenit uriaș. Mă duc să-i scot libelula de safir. Musca Xena!
E timpul să ne punem cizmele de cauciuc și să intrăm până la genunchi în ceara de urechi. Wow, tipilor și tipo, ne plimbăm prin creierul lui Ping Pong. Ping Pong are multe realizări. Totuși, el nu vorbește niciodată despre asta. Dovleacul acestui micuț e mai dezordonat decât hambarul bunicului. Vă dați seama că eu de 1500 de ani stochez lucruri și abia mi-amintesc ce am mâncat la micul dejun? Oh, da, știu, fasole. Se pare că Ping Pong are răspunsuri la cele mai profunde întrebări. De ce o albinuță poate zbura cu niște aripi așa mici? De ce un babuin are un fund așa de colorat că nimeni nu-și poate lua privirea de la el? Cel puțin nu eu. Maestre, care este destinul meu? Destinul ți-l construiești singur. Lui Ping Pong e frică de curcani? Asta n-a vrut el să-mi spună? Pe nimeni nu admir mai mult ca pe fratele Omi. Nu-l admir pentru că este cel mai mare luptător sau pentru că avem capete asemănătoare. Îl admir pe Omi pentru că el ține la adevăr. Când ai adevărul, vin și celelalte. Adevărul e cel care contează. Nu știam că Ping Pong mă admiră așa de mult. Cel mai mare admirator al meu e și cel mai bun prieten. Nu pot să cred că am fost gelos pe Ping Pong. Am un cap așa de greu. Și cum de-am devenit așa de mare? Unde-i toată lumea? Micuțule Gecko, suntem în interiorul tău ca să te ajutăm. Frate Obi, cum ai intrat în capul meu? Pot să vin și eu? Ce reuniune plăcută! Chi-Xiang, mi-ai rănit prietenul. O să lupt pentru Ping Pong până la ultima suflare. Ar trebui să mergem afară. Urmează-mă! No, sunt bine aici. Hai să distrugem locul ăsta. De ce l-ai umflat așa pe Ping Pong? Pentru că pot. Chi-Xiang, pregătește-te pentru o frângere umilitoare. Micuțule Gecko, Chase și Umbra vor să ne distrugă. Trebuie să-i învingem și să-i dăm afară din creierul tău. Vă rog, faceți asta înainte să-mi explodeze capul. Căutați butonul galben strălucitor. Acolo îmi depozitez sucul meu, Omi. Ia te uită! Ping Pong, ciudățenia naturii! Jack Spicer? Ce cauți tu pe aici? Distruge-l pe Ping Pong! Ping Pong, rezistă! Văd butonul galben. Hai să ne sincronizăm. Instinctul de tigru. Frate Omi, instinctul meu de tigru fremută. Ai reușit. Nu, Ping Pong, tu ai reușit. Robot gigantic Jack, pregătește-te pentru o derobotizare umilitoare. Ping Pong, ești gata să-l ataci pe agresor? Lovitura călugăriței zdrobește agresorul.
Peperele ăla o să explodeze curând. Hai să găsim oul și să plecăm de aici. Iată-l! Libelula de safir! Ha! Chase Young! Cred că tocmai ai pierdut ceva. O să-ți înapoiezi plosca asta doar dacă pleci din ping-pong imediat. N-am nevoie de plosca ta. Bravo, amice! Frate Ping-Pong, îmi pare rău că am fost gelos pe tine, micuțule. Sper că ăsta va fi începutul unei frumoase prietenii. Echipa tehnică, Ovidiu Mitrică și Adrian Venete. Dublajul a fost realizat de SDI Media în studiourile Fast Production Film.